Am fost cu mama mea pe drumul ăsta, că nu știam unde duce, că n-am mai fost pe drumul ăsta de când eram copil și am ajuns pe un drum care era din ce în ce mai îngust, trebuia să așteptăm o căruță să se întoarcă, deci am ajuns la un capăt unde nu se mai putea merge mai departe și a fost un pic mai greu de întors, dar până la urmă a fost aventură și acum văd că am dat de izvorul ăsta, care e izvorul 9, izvorul 2. N-am mai văzut astea de mult, de mult, de mult, de mult. Și, nu știu, 25 de ani, poate. Și uite că e alt, alt săi de izvoare și vreau să văd care-i treaba, să-l izvost un pic. Ăsta e cel mai bun, 9. Ia să văd 2. Și 2 e bun, da. 9. E perfect pentru mine. E perfect. No, asta este, cred că le zicem o fete. Și într-o vreme zice că undeva se făceau împachetări. Deci aici era o încăpere. Fete încă mai are GPS signal lost. Oh, fete încă se mai fac chestii aici, deci din moment ce au perdele curate. Perimetrul protecție, 100 de metri, mască obligatoriu, deci se mai face ceva, fii atent. Ha, interesant. Credeam că s-au desfințat toate astea. Că asta e de mult, de mult clădirea asta. Foarte de mult. De când eram copil, o modernizat, o mai reparat, o unda, dar e de mult așa. Da, ca să vezi, să vezi ce, ce e aici în St. George, băi, în caz că, uite că am și o cameră acolo. În caz că, așa, vreo idee, uite, compoziția izvorului 2, are o grămadă de sodiu, deci un pic sărată, nu știu dacă are gust de clor, și asta are bicarbonic, 4000 și ceva. Ha. Deci, uite, case frumoase pe aici, așa mai bătrânești. Ah, bun, astea sunt izboară de la St. George. Băi, acolo e mama mea care așteaptă mașină. Ăsta e hotelul 600 și acolo e hotelul 900. Deci Hebe, în zona aceea. Și azi e o zi foarte faină. Numai bună de ieși la plimbare. Da, bun, asta este ce vreau să înregistrez. Pa, pa!